Păi nu că asta-i deschide mână și pui cum. Ia, stânga de la Severin! Bagă-și pe lângă el. Du-te și tu și băgați-l la mijloc, du-te și pe lângă el. Du-te și bagă-l la mijloc. Du-te, du-te, bagă-l la mijloc, du-te, du-te, du-te. Hai să vă prind pe toți trei așa aici. Brăzide, curea, nu zicea mama. După 11 ani am văzut pe mama mea să crește și să mai chiuie. Credeți-mă, până la Sfântă Mărie. Ce ai făcut, mă? Mama. Filme-mă. Hai, treci. Hai amândouă. Îți predă stafeta, îi predă stafeta. Hai, treci. Ăștia sunt gemene. Ziceai original. Am băgat în cerca, bătră. Vine aici și filmează. Dar puteți până la ăla. La treilea băiat. Ia. Opa! Bate, voi nu te lasă pulsile, mai! Lasă să vorbesc un filme. Concentrică. Vezi, mamă, că prinsul cine dormi. Nu are nevoie de nicio prezentare. Îl știe toată lumea. Saxofonul care plânge. Olo. Mai cu... Eu să fama ta! Parcă să fama lui eu. S-am adus bani, să rog, șef! Păi să se gândără să câini. E gata și el. Nu că e gata și el, care fără. Ce zice? Dirata, uite, uite. Abandonă. Eu nu știu ce zice. Abandonat? Ah, nu trebuie să ziceai. Bă, tu ai văzut cum joacă sârbii. Sârbii zici că merg la plimbare pe loc întâi. Ei nu obosesc, joacă de dimineața până seara. Ia la pidica aia. Ia uitați-vă la amândoi, ia. Camelia și pe Micăciucă. Mincinosule! Aceeași. E Geta cu Simona! Papagalule! Ne îmbracează cu dorsala! Dar chiar ziceți mai multe. Le sare concentrate, zice că sunt răsaturile din stolan. Ia. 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 Așa, mamă, dă-i bătaie. Este un frămosul pe ele, mă. Ia. Păi și n-a apucat să dea nimic. Păi să dea. Să năgați, să năgați! Să năgați că nu mai poți! Nu mă necați, dar n-am putere. Ia să, mamă, să avem o țigară, jos cu țigara pe sus. Să arăt cu tine aici. Are valoare. Ce nu mai poți, bagă-te. Hai, asta, vină, ține de... Hai că vă aduc un ciumac. Jucați pe ciumac, așa. Păi eu știu, nu mai pot. Să-l sun eu acum, ce nu poate să ducă vaca? Să închidă ușa și... O bosârăți? Nu mai pot. Hai că nu mai pot. Nu mai puteți. Mamă, mai am un pic. Și nu mai am nici cu salvare.